Haideți să vă zic ceva scurt. Taică-miu, da, cel care mi-a ghidat pașii spre muzica asta veche pe care am readus-o din toată inima, alături de numele astea atât de rezonante, lui și nu numai, taică-miu are 75 de ani. Singura chestie pe care o am eu în cap în momentul în care apar oriunde, mă duc la televiziune, mă duc unde mai am treabă, la benzinărie, acolo pe Valea Oltului. Dacă tata mă vede în momentul ăla, eu mă gândesc că în momentul ăla mă vede tata. Tata n-are voie niciodată să vadă un alt copil, băiat, corect, bărbat, decât ăla pe care l-a crescut el. Foarte. Așa că treaba asta cu personajul la mine se anulează în secunda 2, mai ales că tatăl meu, la 75 de ani, e cel mai activ. Doamne ajută la toată lumea. E cel mai activ om pe TikTok. Citește fiecare comentariu. Pe YouTube, pe Facebook nu știe. Pe Facebook îmi dă el comentarii și crede că îmi dă mesaj privat. Și îmi dă comentariu la postare. Auzi. Ia și zice, cu un lapte când vin. Nu. Culcă-te, tată, este foarte târziu. Iar muncești ador ca un câine, zice. Ador. Mamă. Da, și e amuzant. Da, mă distrez, nu le șterg, le las acolo că mi se pare extraordinar. Da. Bravo, ce băiat a crescut tata. Așa spune. Da, e cam bine. Eu mă bucur de el. Ce tare, mi se pare superb, da.